Plaiurile mehedințene pe placul turoperatorilor veniți în județul nostru. Reprezentanții agențiilor de turism care au vizitat în weekend ruinele podului lui Traian au continuat sejurul în județul nostru cu o călătorie pe eclisura Dunării. Aici s-au întâlnit și cu reprezentanții pensiunilor turistice din zonă, în sprijinul cărora au venit și cu câteva oferte de promovare. Bună ziua și bine ați venit în eclisura Dunării și mă bucur să fiu gazda noastră măcar pentru un scurt timp. Deși totdeauna îmi doresc ca turiștii care îmi calcă pragul pensiunii să stea cât mai mult. La ora actuală avem circa 23 de camere, care le punem întotdeauna cu mare drag la dispoziție turiștilor, care ne calcă pragul pensiunii, atât români cât și străini. Pe lângă activitățile de cazare și masă care le oferim, bineînțeles că suntem pregătiți pentru agrementul nautic, și de anul trecut am editat niște hărți turistice cu obiectivele din zonă pe o rază de circa 100 de kilometri și îndrumăm totdeauna turiștii să viziteze frumusețile din zona Mehedințului. Proiectul a plecat de la ideea agenției Mapamond, care știa deja zona Mehedințului ca fiind una propice dezvoltării turismului, iar turoperatorii veniți aici nu au regretat. A fost o zi foarte, foarte frumoasă, o zi deosebită, o zi încărcată cu foarte multe obiective turistice. Și recomand turiștilor care ajung aici în zonă să facă această croazieră pe Dunăre, care este extraordinar de frumoasă. Cazanele mari și cazanele mici sunt deosebite. Mănăstirea Maraconia, Tabula Traiana, chipului Decebal și toate obiectivele care sunt de o parte și de cealaltă a Dunării. Am avut de toate în ziua asta, de la ploaie până la soare, de la frumusețea locurilor la liniștea care am regăsit-o aici, la frumusețea peisajului, la o viață activă, culmea, aveți și club, aveți și pontoane, aveți cam tot ce se poate dori de la un sejur. Mai mult decât atât, odată ce au văzut zona, operatorii vor include în ofertele pe care le vor pune la dispoziția turiștilor și zona Mehedințului. Eu m-am gândit și eu am în pachetele agenției mele, am aceste croaziere și de fiecare dată le spun turiștilor care ajung aici în zonă să contacteze pensiunile agroturistice de aici din zonă și să facă aceste croaziere care sunt extraordinar de frumoase. Ne gândim, întorcându-ne de luni la locul nostru de muncă, venind din zone, din toate colțurile țării, să zic așa, am vrea să concepem niște pachete turistice care să includă zona și nu numai, pentru că de aici se leagă foarte, foarte, foarte multe. Deci în câteva zile se pot vizita și se pot arunca cumva excursiile spre celelalte județe adiacente Mehedințului. Se pot face lucruri minunate și e păcat. O să promovăm foarte mult zona. Pot să spun cu sinceritate că pot să mă duc acasă să spun vizitați Oltenia. Este minunată. Reprezentanții celor 12 agenții de turism din întreaga țară au venit pentru a cunoaște zona Mehedințului, derulând în acest sens un parteneriat cu Consiliul Județean, instituția noastră fiind singura din țară care are un brand propriu pentru turism.